Frumoși mei tauri, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus cu mesaje de la aceste minunate cărți de oracol. Această etalare o vom face scoțând 3 mesaje din acest set de oracol și de aici vom scoate clarificări sau sfaturi, habar n-am ce vrea să ne arate acest prim set de cărți. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă spun că o să ne vedem cam de 2 ori pe lună cu tarotul, pentru că o săptămână filmez tarot, o săptămână filmez materiale legate de viață și psihologie și spiritualitate, iar o săptămână filmez materiale pentru astrologie. Am deschis noul canal despre care v-am vorbit, legat strict de astrologie. Canalul se numește Logica Astrelor 26, că s-a născut în anul 2026. Vă invit acolo, vă las linkul în descriere dacă sunteți interesați, curioși, că știu că sunt curioși despre astrologie pe acest canal, așa că vă las linkul în descrierea acestui material. Cei care mă vedeți pe TikTok, atât astrologia cât și tarotul vor rămâne pe canalul de tarot, însă celălalt canal despre care vorbeam, pe TikTok îl găsiți sub numele de Fără Mască 26, așa că puteți să-l căutați pe TikTok, acest canal în care vorbim despre lucruri de viață, da? Sau psihologie, spiritualitate și vom vorbi despre multe lucruri. În fine, trecem la treabă. Hai să vedem. Mesaje bonus pentru tauri. Mesaje bonus pentru luna mai, bineînțeles, pentru tauri. Soare, luna, ascendent sau Venus în taur, bineînțeles. Aici vom scoate cele 3 mesaje și începem. La capătul cărților, mesajul este de independență. Hai să spunem așa, mesajul principal, mesajul bonus principal pentru taur este independență. Taurul reprezintă, hai să spunem așa, arhetipal vorbind, căutătorul siguranței, independenței, atât financiare sau, mă rog, siguranța materială, financiară și așa mai departe. Ei bine, mesajul principal pentru voi este: rămâi pe această scară de căutare a independenței, pentru că este, sau a siguranței, este în esența ta. Nu putem să facem abstracție de la esența noastră, dragii mei. Fiecare dintre noi ne naștem sub un semn zodiacal anume, ne naștem cu calitățile și defectele acelui arhetip, așadar trebuie să rămânem într-un fel sau altul în această esență. Bun, primul mesaj pentru voi este a curge, a fi fluid, a fi adaptabil. Taurul este un semn de pământ fix care are nevoie de, hai să spunem așa, acea confirmare că totul este sigur și nemișcat. Fixul din această zodie are de văzut cu să știu că lucrurile nu neapărat că nu vreau să se miște, ci nu vreau să dispară ceea ce am reușit să construiesc ca stabilitate și siguranță pentru mine. Ideea este că aici mesajul este: dragă taur, ai nevoie să înveți să și te adaptezi circumstanțelor care vin în viața ta, pentru că viața este despre suișuri și coborâșuri, nu este lină, nu este fixă, nu este liniară ca să se întâmple tot timpul lucruri previzibile. Așadar, ești invitat să curgi un pic cu viața. Hai să vedem la ce se referă întâi. Dacă găsim sfaturi, le vom interpreta. Dacă nu, pur și simplu să vedem la ce se referă această fluiditate care ți se cere, da? Mă rog, ți se cere, că nu vreau să fiu interpretată greșit. Se sfătuiește să fii mai fluid. Avem moartea.
Și avem eremitul. Acum, de ce se cere fluiditate în ceea ce îl privește pe Taur? Pentru că ori aici vorbim despre o situație sau evenimente prin care ați trecut în ultima perioadă și care au lăsat niște urme în interiorul vostru, v-au făcut acele experiențe prin care ați trecut, v-au transformat într-un fel sau altul. Acum, pentru unii dintre voi, v-au transformat în niște eremiți, adică v-au transformat în niște pusnici. Preferați să stați singuri, să faceți cum știți voi, cum credeți voi în urma acestor experiențe transformatoare și cu eremitul tindem să ne izolăm. Da, mie îmi place să spun că eremitul este personajul care se închide, se duce în vârf de munte și stă acolo pusnic singur, să nu mai vadă, să nu mai audă, ființă umană că e sătulă de oameni, cumva, da. Ei bine, nu, aici mesajul este, e nevoie să curgi și să te readaptezi în urma experiențelor poate foarte, foarte dureroase prin care ai trecut. Moartea nu este un, hai să spunem, arhetip ușor de dus sau nu este o transformare lină și ușoară. Este o transformare radicală, este o transformare dureroasă, da? Este imaginea acelei nopți negre a sufletului. Dar asta nu înseamnă că trebuie să te transforme într-un boșorog, să îl numim așa, închis în propria lume interioară. Eremitul vine cu mesajul sau cu sfatul, dacă vrei, a introspecției. Ok, fă această introspecție pentru că ceea ce a încercat să te transforme, evenimentele care au venit către tine, au încercat să te transforme în bine, în înțelept, în matur, în ceva foarte sănătos, aș spune. Dar cum energia eremitului este sau tinde să ne ducă către singurătate, mesajul este, nu e nevoie de singurătate și izolare, e nevoie de readaptare la mediu, de readaptare în urma acestor experiențe. Cam astea sunt, să spunem așa, mesajele și sfaturile pentru voi. Pentru unii dintre voi să ne înțelegem, da? Următorul mesaj. Oportunitate. Hai să vedem. Aici vorbim despre o oportunitate. Despre ce oportunitate vorbim aici? Ok, au sărit două cărți. Ia uite, nebunul și asul de cupe. Oportunitatea, acum, dacă înțelegeți, cei care vă regăsiți în aceste mesaje, cei care ați stins în ultima perioadă, în urma acestor schimbări drastice, să nu uităm că Uranus a stat 7 ani în semnul Taurului. Taurul a suferit mult în ultimii 7 ani. Uranus nu este o energie, nu e o energie ușoară. Uranus încearcă să ne facă să ne readaptăm, însă pentru un semn fix ca Taurul nu este ușor să accepte schimbarea, da? Nu este ușor. Pentru cei care ați avut experiențe disruptive, pentru că cu asta vine Uranus, da? Cu răsturnarea vieții cu curul în sus, și ați tins către această izolare și singurătate, dacă reușiți să vă readaptați și să reinterpretați, îmi vine să spun, evenimentele prin care ați trecut în ultimii 7 ani, aici e loc de foarte bine, da? E loc de foarte bine. O nouă viață, vindecare,
o nouă relație în cazul în care sunteți singuri, suscitarea, să zicem așa, relației actuale pe care o aveți în cazul în care aici ați trăit izolați, unul într-o cameră, nu știu, o nouă viață, dragii mei. Deci e ca și cum, dacă vă dați voie să vă readaptați acum sau să reinterpretați aceste trăiri, experiențe pe care le-ați avut, restul, n-avem cum să nu interpretăm viitorul, prezentul și apoi viitorul, ca fiind un nou început, o nouă viață, o nouă șansă, o nouă oportunitate, da? Indiferent cu ce vine. Că vine aici cu deschidere către iubire, că vine aici cu resuscitarea relației, da? Sau cu un nou început, fie un job, fie plecare în străinătate, nu contează. Ideea e că vine cu ceva nou, da? Dacă nu continuăm să ne izolăm. Mesajul principal e independență. Pe picioarele tale, tu hotărăști, tu ești cel care decide ce vrea să trăiască de acum înainte, extrăgând din aceste, hai să le numim, din aceste trăiri, experiențe pe care le-ați avut, extrăgând cu maturitate ceea ce au vrut cu adevărat unde au vrut cu adevărat să vă ducă acele evenimente. Evenimentele care s-au petrecut în viața voastră nu au vrut să vă ducă la a fugi de lume sau la a vă răci, izola, ci la înțelepciune și la maturizare. Atât. Cam asta ar trebui să extrageți, aș spune. Ceva ați avut de învățat, a fost dur, dar aici e vorba despre capul sus, că tu poți pe mai departe. Avem oglinjoară, cine e cea mai frumoasă din țară? Hai să vedem cu ce vine acest mesaj. Luna și justiția. Dragii mei, mesajul este oglindă. Ce înseamnă oglindă? Un obiect pe care mi-l pun în fața mea și mă privesc pe mine, că doar nu mă uit în oglindă și îl văd pe soțul meu sau o văd pe fiica mea sau îl văd pe tata, pe mama sau pe oricine altcineva. Nu. În oglindă întotdeauna ne vedem pe noi. Da? Ne vedem ce ne vedem. Ce nu acceptăm din trecutul nostru. Nu accept un divorț. Nu accept injustițiile. De ce a trebuit să mi se întâmple mie? De ce? Aici sunt toate explicații. Oglinda nu are un alt rol decât să ne arate modul în care noi interpretăm într-un fel sau altul trecutul, injustițiile care au avut loc în viața noastră, despărțirile, nu știu, trăirile, traumele, tot ce are legătură cu trecutul și cu corectitudine. De-aia această combinație ne vorbește despre de ce a trebuit să mi se întâmple mie. Când ne întrebăm de ce a trebuit să mi se întâmple mie, suntem pe picior de victimă și nu facem decât să încercăm să căutăm explicații rezonabile la incorectitudine. Da? Eu sunt o persoană bună, de ce a trebuit să mi se întâmple mie? E bine, pentru că probabil ai fost o persoană prea bună și trebuie să te trezești odată și să începi să fii și tu cu adevărat independent. Ce înseamnă, dacă o luăm mai profund, înseamnă eu sunt cel care decide ce vreau să trăiesc, eu sunt cel care decide cum vreau ce aleg, cum, da? Deci ține doar de mine. Însă, în momentul în care eu m-am lăsat rât de evenimentele astea și m-au dus pe picior de izolare,
Nu mai dau nicio oportunitate, pentru că asta e, dar e momentul să văd de ce nu vreau să mai dau oportunitate. Aici avem un soi de, hai să spunem așa, pentru unii dintre voi un soi de karmă, dacă vreți. O karmă pe care trebuie să o rezolvați. Karma, ce înseamnă? O adunătură de evenimente din trecutul nostru, plăcute, neplăcute, nu contează, pe care noi hai să numim cauză și efect. Ceva din ceea ce noi am făcut în trecut are un efect în viața noastră. Este cazul să începem să vedem în această oglindă și ceea ce noi am făcut corect, prea corect și cu ceilalți, dar n-am fost corecți cu noi, cum a fost am promis că nu mă mai duc pe psiholog, pe psihologic, pardon, dar n-am cum să nu mă duc pe psihologic. N-am cum. Când noi nu acceptăm niște trăiri, când noi nu acceptăm niște evenimente și încercăm doar să le interpretăm ca fiind corecte sau incorrecte, dar nu vedem ce vor de fapt să ne arate despre noi, acolo avem o problemă și atunci e când, hai să zicem așa, strângem karmă, da? Eu zic între ghilimele mereu, pentru că chestia cu karma, pentru mine sunt, domnule, eu m-am comportat într-un fel, bun sau rău, și asta are un efect în viața mea. Este foarte ușor de înțeles. Mie nu-mi place să zic karmă ca fiind ceva ce este în afara noastră, domne, asta trebuia, era destinul meu, ca eu să trec prin multe nenorociri, pentru că, dă alții explicații despre karmă, explicații tâmpite și iraționale, da? Cauză și efect. Orice facem sau nu facem în această viață are un efect în viața noastră, iar acest efect este egal cu karma asta care e explicată de spiritualiști. Cam asta e ideea, da? Deci aici e vorba despre ca noi să ne considerăm persoane sigure pe noi, independente și cei care decidem într-adevăr ce vrem în această viață, trebuie să învățăm din evenimentele care s-au întâmplat în viața noastră, să înțelegem că viața este despre a curge, da? despre adaptare și readaptare, să ne dăm șansa să o luăm de la zero mereu și mereu, indiferent de ce trăim, nu să stăm să judecăm și să zicem de ce eu, de ce mie și așa mai departe. Este despre a ne vedea pe noi înșine. Nu mai am altceva, da, asta e, îmi cer iertare pentru cei că nu m-am ținut de promisiune și nu m-am dus și n-am rămas la mesaje exact așa cum au ieșit și m-am dus din nou pe psihologie, pentru că această adunătură de mesaje încearcă să ne transmită ceva psihologic. Nu mai am altceva. Vă pupăcesc!